Salut! Bine ai venit la lecția 3 de matematică, adunarea și scăderea cu 1. Bun, haideți să vedem întâi partea de adunare. Am văzut că adunarea înseamnă plus. Tot adunarea... Haideți să facem așa, să nu cădem frumos. Deci, adunarea înseamnă plus. Tot adunarea înseamnă atunci când primești ceva. Dacă, să spunem, avem două portocale, revin la exemplu cu portocale, și primim o portocală, unde să desenăm portocale? Portocale sunt portocalii. Una, două portocale și primesc o portocală, avem una, două, trei portocale. Dacă am 3 portocale pe care le avem și mai primesc o portocală de la un prieten, avem 1, 2, 3 plus o portocală, avem în total 1, 2, 3, 4. 4 portocale. Da? Dacă folosim linia numerelor, scuze, un pic mai dreaptă aici, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da? Dacă avem două portocale, luăm exemplu de aici, da? Dacă avem două portocale și primesc o portocale și primesc o portocală, avem în total 3 portocale. Dacă am 3 portocale, exercițiul de aici, și mai primesc încă o portocală, bun, haideți să luăm un exercițiu mai complicat. Să spunem că avem 3 mere și primim un alt număr de mere și acum, deci am 3 mere, 1, 2, 3, da? Iar acum am acest număr de mere, da? Ca o codiță. Deci avem 1, 2, 3, 4 mere. Avem 4 mere, iar eu înainte am avut 3 mere. Câte mere, de fapt, am primit eu, să spunem, de la prietenul meu sau de la bunica mea? Păi nu facem decât să eliminăm câte un măr din fiecare categorie. Adică, de aici un măr și de aici un măr. De aici un măr și de aici un măr. De aici un măr și de aici un măr. De aici, opa, s-au terminat merele. Înseamnă că ăsta este răspunsul nostru. Câte mere avem aici? Un măr. Asta înseamnă că 3 plus 1 este egal cu 4. Și haideți să verificăm. 3 plus 1 egal cu 4. Da? Este o altă modalitate de a ne calcula practic câte mere am primit. Bun. Haideți să vedem ce se întâmplă cu scăderea. Da? Pentru că practic aici am făcut o scădere. Și să luăm un exemplu. Avem, să spunem, 4 mere minus un măr egal cu, și haideți să ne facem lucrul acesta. O să fac merele așa un pic mai rotunde. 4 și aici un măr. Păi nu facem decât să eliminăm de pe fiecare coloană câte un măr și facem așa. 1 și cu 1. După cum observăm că aici s-au terminat merele. Asta înseamnă că răspunsul nostru este 1, 2, 3. Da? Și cum se face pe linia numerelor? Păi suntem la 4 și scădem 1.
Asta înseamnă că mergem înapoi 1. Deci răspunsul nostru este 3, iar acesta se verifică. Bun, haideți să mai luăm încă un exercițiu. Avem să ne întoarcem la 5 cireșe. Da, avem 5 cireșe și am dat câteva cireșe, le-am dat unui prieten și am mai rămas. Haideți să vedem aici. Deci nu știu exact câte cireșe am dat. Și haideți să vedem câte cireșe am acum. Deci aici am avut 1, 2, 3, 4, 5. Iar acum am 1, 2, 3, 4. Da? 1, 2, 3, 4. Le-am numărat împreună. Haideți să vedem. Bun, și cum putem să ne dăm seama câte cireși avem? Păi, eliminăm din fiecare categorie câte o cireașă. Nu te-ai greșit aici. Opa. Aici una, aici una, aici una, aici una, aici una, aici una. Opa! Am rămas fără cireșe. Asta înseamnă că răspunsul nostru este o cireașă. Asta înseamnă că 5 minus 1 egal cu 4. Da? Și haideți să vedem cum am făcut aici. 5. Da? Minus 1. Adică mergem înapoi. 4. Cum mai putem să vedem lucrul acesta ca să aflăm, să spunem, răspunsul la această întrebare acum? Minus cât? Egal cu 8. Păi nu avem decât de făcut. Să mergem aici pe listă. Deci aici este 9 și aici este 8. Câte salturi avem noi până la 8? Hai să vedem. 1. Asta înseamnă că răspunsul nostru este 1. Cam atâta despre adunarea și scăderea cu 1. Vă aștept și la lecțiile următoare. Vă doresc succes!